tot ale bazei aeriene 90. Cred că toate filmele de război am văzut acele elicoptere Black Hawk ale americanilor, acum le vedem pe cele vopsite în roșiu, care sunt ale românilor. Și Marele Hercules C-130, primit de la Statele Unite, acesta este aparatul. Cărăuși neobosit, mă întreb câte drumuri, câte zboruri au fi făcut până în Afganistan sau în Irak, avionul care a survolat Arcul de Triunf. Avioanele de antrenament ale forțelor aeriene, IR-99, și IR-99 Șoim de la școala de aviație de la Momocu din Buzău. Tare frumos acest moment dintre un Learjet bombardier medical pe care l-am văzut echipat ceva mai devreme, a fost recepționat tot anul acesta, este tot un avion de intervenție, transport medical.